arăt un mascul de uriaș german de reproducere. Aici vă prezint un hibrid de berbec german și uriaș german. Aici vă prezint un fluture german, mascul oprit pentru reproducere. Și am luat de la un băiat o femeie, dar cred că este curcită cu fluture germane și comun. Aici vă prezint un iepuroi de raș californian de 2 luni și și 4 pui de uriaș german negru. Este 3 femele și un mascul. Și să vă prezint femela mea uriaș german cu pui. Uitați, pui, uitați-o pe. Și să mergem să vă arăt și ce mai am. Închide ușile aici. Dați să le iau un pic de mâncare ca să să le vedeți. Deschide ușa la iepure aici. Deschide ușa la iepure aici. Aici avem numai iepuroaice. Uitați, o femelă uriaș german. Aceea o femeluță tot de uriaș german de 3 luni. Uitați, 2 femele iar de californian și câțiva hibrizi. Acesta de aici este hibrid. Am 1, 2, 3, 4, 5, 6 hibridi, iepuri comuni. Și gata, mă închidere. Să vă arăt și mascul pentru tăiat. Uitați. Și eu acolo. Se ved. Vă mulțumesc.